Felii de Lia Bugnar. În toate rolurile, Ofelia Popi. Două rânduri mai am, atât. Două. Ai răbdare. După ce o sun, o să trimită imediat după tine. Cum să-ți mai dau șosetele tricotate de mâinile mele? Dar vreau eu să știu că ai ceva care să-ți țină de cal la picioare pe acolo. Dacă ar fi după tine, nu te-ai îngrijit deloc de pietele picioare. Umbli cum se nimerește și după aia te miri că te trage la șale. Gata. Două rânduri și gata. Să vezi tu ce bine o să-ți prindă. Întotdeauna ai fost friguros, dar n-ai recunoaște nici mort. Ba, odată ai zis și tu cu gura ta că ți-e frig. Mai știi când? Noaptea aia când mi-ai ciocănit la ușă. În pijama și în picioarele goale. Îți clănțăneau dinții de răsunat toată casa. Mi-e frig, Margareto. Te-am luat înăuntru și te-am băgat în pat. Ce era să-ți fac? Îmi ziceai, sobița mea secretă. Ce s-a mai supărat doamna când a aflat? Doamna Ela, bună femeie, m-a dat afară în toiul iernii. Nu că ai făcut-o mă doare cel mai tare, Margareto, ci că ți-ai bătut joc de bunătatea mea. Și așa era. Eu una n-am cunoscut o femeie mai bună ca ea. Păi odată mi-a dat o rochie de ei, nou-nouță. Ia-o tu, Margareto, că merge cu ochii tăi. Eu am destule. N-am îmbrăcat-o niciodată. Prea frumoasă. Unde să mă duc cu ea? Poate când o-i muri, ar fi bună să mă îngroape cu ea. Dacă o fi să merg în rai, acolo e numai bună, că acolo toată lumea are haine de duminică. Nu te șușotește nimeni că ești prea gătit. Dacă o fi să merg în iad, acolo chiar că e bună. Zăpăr și eu cu coană, nu? Să mă trateze dracii cu respect. Poftiți, doamnă, luați loc în ceaun. Am vrea să vă perpelim puțin, dacă nu vă deranjează. Mami, poți să faci orice, dacă îmi vorbești frumos. Doamna Ela, doamna îmi vorbea frumos. Păi, orice trebuliță îmi dădea, îmi zicea mai întâi, te rog, Margareto, ești tu drăguță? De-aia s-a și supărat așa de tare când ne-a părut prostănacul ăla de grăjdar. Te-am iubit ca pe o rudă, Margareto. Și tu? Și așa era, ca pe o rudă. N-a ridicat niciodată mâna să mă pleznească măcar. Dar și eu o serveam din toată inima. Mă duceam în camera ei și luam fiecare pantofior în parte și îl lustruiam până îmi vedeam fața în el. Și asta fără să mă pună. Doar așa de... Dar tot degeaba. N-a putut ea să mă ierte că te-am primit în patul meu. Cât am mai plâns atunci. Când m-ai izgonit, parcă mă trimitea la tăiere. Parcă nu mai erau și alte case de oameni cum se cade unde puteam să slujesc. Că doar sunt harnică și pricepută la orice. M-am așezat în genunchi. I-am pupat mâinile. Degeaba. Nici n-a vrut să audă de iertare. Pentru mine ești un șarpe încălzit la sân.
Margareto. N-a putut ea să înțeleagă că te-am luat în pat doar fiindcă ți era frig. Nu-i furam nimic ce era al ei. Ea nu te mai primea în camera ei de mult. Servitorii văd lucrurile astea, le judecă. Știam că o să-mi bați la ușă până la urmă. Ce altceva puteai face? Erai și tu un bărbat înfrigurat, nu vreun sfânt din ceruri. Când am văzut la ușă, aveai în ochi un pustiu rece. M-a trecut pe șira spinării. Numai după ce te-am strâns bine în brațe și te-am mototolit și te-am îndreptat la loc, parcă te-ai mai răsărit un pic. Gata. Gata. Să vezi tu ce bine o să-ți prindă ciorapii ăștia de la mine. E luna adevărată. Gata. Gata. Asta a fost tot. E gata. Alo? Să rămână, stăpână. Sunt Margareta. Domnul a murit. Sărăcuța. Sper că e cineva lângă ea să-i facă un ceai. Alo? Să rămână doamna Ela. Nu mai plângeți, vă rog frumos. Sigur că vin, de ce să nu vin? Era doamna, draga de ea. A zis că să vin eu să mă ocup de toate, că ea nu e în stare să gândească, sărăcuța. Haide să spun repede șosetele că a zis că trimite urgent pe cineva să te ridice. Să te ridice? Nu să te mai ridice. Dacă mă întreb pe mine, mai sus de atât n-ai fost niciodată. Aoleu, zâmbetul trandafiriu. Nu pot să-i fac asta doamnei. Nu pot să o las să vadă că în ochii tăi nu era nici urmă de ea când ai respirat ultima dată. Nu vrem să o întristăm și mai tare, nu? Numai puțin să caut doi bănuți și să tăinuiesc privirea asta. Fac și un ceai! Nu te-aș fi crezut în stare de atâta prost gust. Marcel, există limite. Tu le-ai încălcat pe toate. Spune măcar acum ce a fost. A fost doar dorința ta de a-ți bate joc de mine? Sau chiar ai iubit-o pe femeia asta oribilă? Ce dracului faci acolo? Marcel, tu râzi de mine? O, Doamne! De naiba e sticla aia? Uite-o, uite-o. Dar n-ai de gând să stai cu fața aia de bou satisfăcut 3 zile de acum încolo până te îngropi, Marcel. Ești mort! Nu văd ce e așa de amuzant în asta. Șterge zâmbetul ăsta de țap în călduri de pe față. Altfel jur că-ți închid sicriul în nas și nu te mai vede nici dracu. Doamne, cât te urăsc.
Sper ca fiecare geamăt de plăcere pe care l-ai scos cu femeia asta aici, în casa ei împuțită, să-l plătești cu urlete de durere în focul iadului. Ați venit, doamna Ela. Vin și eu acum, doar să-mi iau o basma. Să vă aduc și un ceai. Nu, grăbește-te. Aștept în mașină, Margareto. Alo, alo, Geantă, tu ești? Cum cine e? Sunt eu, Clea. Clea, mă. Ce? Te aud cu păcănituri. Normal că nu l-ai recunoscut, e un număr de public. Geantă, tu ești luat de dimineață? Ce-ai fumat? Pentru că mă întreb numai tâmpenii. Cum vrei să te sun de pe al meu când stau ziariștii ca niște corbi în jurul hoitului să mai afle câte ceva? Geantă, dacă ești dus, te las și te sun mai încolo. Cum ce-am, mă? Cum adică ce am? Mă, tu vrei să spui că nu știi? N-ai văzut știrile? Mamă, dar ești praf. A murit taică-miu, mă. Asta am. Și nu folosesc niciun telefon din casă, fiindcă s-au perindat tot felul de oameni pe la noi de când s-a făcut anunțul. Și sigur ne-au căptușit cu microfoane. Pentru că atunci când moare cineva, ies la iveală tot felul de rufe vechi și nespălate. De-aia! Se zice condoleanțe, Geantă, nu contoleanțe. Se zice cu D, nu cu T. Condoleanțe. Nu, n-ai zis. Nu, n-ai zis, maș. Bine, bă, tu ești păgănea ăsta. Nu te iau, mă, de proză. Dacă tot a murit tata și vrei să mă consolezi, consolează-mă cu D, nu cu T. Geantă! Bă, vezi că nu pot să ajung azi cu ce trebuia. Pentru că sunt 1000 de ziariști și de securiști după fundul meu. Cum adică vii tu la mine? Mă, tu nu ești sănătos? Geantă, tu vrei să ajungem după gratii toți? Cum adică, mă, iei un buchet de garoafe și vii? Nici de portar nu treci cu blugii tăi jerpeliți. Nu mă lua cu haimă, Clea, că nu ține. Și oricum e o listă de așteptare, deșteptule. O listă kilometrică cu toți mahării care vin să-și a rămas bun de la taică în următoarele 2 zile până îl băgăm în cavou familiei. Fiecare are fix 2 minute să-i zică palul taică-miu, să-i pupe mâna maică-mi și să mă mângâie pe mine pe cap dacă sunt pe acolo. Și apropo, ar trebui să fiu acolo. Cum adică să te pun pe listă? Nu, tu nu ești sănătos. Tu nu înțelegi că n-ai ce căuta acolo? Hai că mă obosește toată faza asta. A murit taică-miu, poți să nu livrezi la timp, nu? E un caz de forță majoră. Geantă, e un caz de forță majoră. Și scutește-mă cu tâmpenii astea, Geantă! O să fac rost de bani și ți-i dau înapoi cum îi am. Pentru că nu mai am marfa, înțelegi? Nu mai am. Tu ce-ai fi făcut în locul meu de mentul dracului dacă îți năvăleau în casă 10 legiști, 20 de polițiști cu câini după ei și cu 3 televiziuni în spate? Polițiști cu câini, sigur a murit tata. Nu te gândești așa, Geantă. Te gândești că au aflat de marfă și au venit să te ia ca din oală. M-am speriat, ce vrei? Am intrat în toaletă și am aruncat tot. În jur degeaba, nu puteam să risc. Ție ți se fulfuie de drogatul nimănui ce ești. Dar eu nu puteam să le fac alor mei asta. Ascultă-mă, Geantă, ascultă-mă. Tata a murit acum câteva ore și chestia asta îmi pică tare greu. Nu v-am zis niciodată nimic de el pentru că oricum făceați mereu mișto de mine din cauza lui. Dar tipul era ok. Și mă dădea cu Sania când eram mică.
Și făceam concursuri de cine își ține respirația mai mult. Și mai avea și alte chestii mișto pe care nu e locul și momentul să le povestesc. Mi-e deja dor de el. Chiar dacă în ultimul an aproape că nu-i mai răspundeam la salut. Asta e, în momentul de față, problema mea principală. Și aș vrea să te rog să le spui și celorlalți să aibă răbdare, că o să le dau banii și totul o să fie ok. Da, sunt conștientă că vorbim de aproape 1 kg de marfă. Dar tu ești conștient că eu vorbesc de taică-miu? Foarte bine, mă! Atunci veniți peste mine și omorâți-mă! Să vă cu ce bani vă recuperați marfa după aia! N-ai decât să-mi iei gâtul geantă neperpendicular! Plec cu taică-miu, n-am ce să pățesc, cretinule! Și știi ceva? Dacă e să o faci tu mai repede, poate îl prind din urmă! Alo, tati! Tati, sunt eu, Cleuța! Știu că ai murit, dar dacă totuși îți mai verifici robotul o ultimă oară, să știi că... Fiera să fie... Mi se rupe filmul. Clea, deschide. Sunt eu, mami. Clea, te rog să ieși. Nu mă pune într-o situație penibilă. Hai, puiule, hai să vorbim. Știu că ești tristă, dar acum trebuie să ieși de acolo și să facem amândouă ce trebuie făcut. Deschide afurisita asta de ușă! Clea, sunt la fel de amărâtă ca și tine. Tocmai mi-a murit bărbatul. Ultimul lucru care îmi trebuie este să stau aici și să mă rog de tine. Clea, știi că fiecare ușă în casa asta are dublură la cheie. Domnișoara Cleuța, nu mai supărați pe doamna, că și așa e firavă și slăbită. Mă duc să caut dublura. Domnișoara Cleuța, vă fac un ceai? Domnișoara Cleuța, să știți că eu coc vinete. Când erați mică, vă plăceau tare mult. Ia să vedeți ce bunătate fac. Domnișoara Cleuța! Clea! Am nevoie de tine, Clea. Trebuie să ieși de acolo și să mergem amândouă în camera de ședințe de jos să vorbim cu niște reporteri. Numai eu vorbesc, tu nu trebuie să spui nimic, doar să-mi fii alături. Nu vreți să vă fac o frecție? Cu oțet de trandafir? Nu vrea, Margareto. Du-te. Bine, doamnă, bine. Ziceam și eu. Ești naibii de acolo și nu mă mai chinui și tu? Clea, număr până la 5. Dacă nu ieși, jur că sparg nenorocita asta de ușă și te scot de acolo cu forța. 1, 2, 3, 4, 5. Clea. Clea.
Bine, Clea? Ascultă-mă. Tu crezi acum că ți-a murit cel mai bun dintre părinții tăi? Nu e deloc așa. Tatăl tău nu e nici pe departe eroul din povești care ai tu senzația că era. M-a înșelat de ani de zile. După ce am avut operația la sân, n-am mai avut curajul să mă arăt în fața lui. Și ce soluție crezi că a găsit el? Să se culce cu o servitoare din casă? Pe am dat-o afară, iar lui nu i-am spus niciodată nimic. Am crezut că rușinea pe care o trăiește știind că știu este deja o pedeapsă suficientă. Află că nu i-a fost deloc rușine. După aproape 10 ani am văzut-o pe femeia aia într-o biserică și mi-am dat seama că în toți anii ăștia el a continuat să se culce cu ea. Am văzut asta, am văzut-o în mersul ei, în felul în care a îngenunchiat în fața unei icoane. Se ruga pentru el, sunt sigură. A murit în casa ei, Clea. Nu știi cât m-a costat să-l aduc aici fără să afle presa? Știu ce gândești, că a fost încăpățânarea mea prostească și mândria mea că l-am lăsat în păcatul lui intenționat ca să mă răzbun. N-a fost așa. După ce am văzut-o pe femeia aia la biserică, noaptea m-am dus în camera lui. Eram doar în halat, fără nimic pe dedesubt. Tu știi că doctorii au făcut o treabă minunată cu proteza mea. Deci nu se cunoaște. Ai văzut și tu când am fost la mare, e doar o cicatrice. Am intrat și m-am băgat în patul lui. I-am luat mâna și am pus-o pe sânul meu nou-nouț. Nici dacă aș fi avut lepră, nu și-ar fi tras mâna în felul ăla. Ești beată, Ela! Cât ai băut? Nu eram... Băusem ceva ca să-mi fac curaj, dar nu eram beată. I-am spus că știu, i-am spus că pot să-i distrug cariera dacă vreau. I-am interzis să o mai vadă. Știi ce a făcut? A început să plângă. Scâncea ca un copil mic și mă ruga să o las în pace. S-a jurat pe viața ta că nu o să o mai vadă. S-a jurat pe viața ta, Clea. După care s-a dus mai departe la ea. Ar trebui să o vezi pe femeia aia ca să înțelegi umilința mea. Femeia aia nu există. Aia nu e femeie, e o scorbură. E o batistă înodată în care ții 3 monede. Ar trebui să o vezi și să o auzi vorbind ca să înțelegi exact. Am adus-o aici. E aici, acum. N-are decât să și-l îngroape, că doar în brațele ei a murit. Ieși să-ți o arăt, să vezi că nu mint. De fapt ai cunoscut-o și tu. Erai foarte mică, n-ai cum să o ții minte. Ai cunoscut-o. Insista să-ți scoase ața aia albastră penibilă între mănuși, ca să nu le pierzi. Margareto, dragă, dacă le pierde, îi luăm altele. Tatăl ei e senator. Era înainte ca tati să fie președinte. Tot degeaba. Vedeam cum îți atârnau mănușile din mână și suspendată de ața aia albastră și mă umpleam de furie. Te iubeam atât de mult. Clea, de ce se scurgă ție ațele? Sau erai așa de mică și dulce, Clea? Și când spun că erai dulce, înseamnă că erai, nu e un cuvânt abstract. Tati intra uneori în cameră și mă găsea lingându-te. Pur și simplu. Nu mă puteam abține să-ți ling tălpițele. Erau dulci. Și tati le lingea. Te lingeam amândoi și râdeam ca proștii. Până ne venea să plângem de atâta fericire.
Clea? Clea deschide imediat afurisită asta de ușă. Pază! Ajutați-mă, vă rog, cu ușa asta! E o problemă cu încuietoarea! Fiica mea a rămas blocată înăuntru! Ajutor! Să mă ajute cineva! Simt degetele de la picioare. Bună, vișinata! Dai cam tare. Nu-mi vine să cred că am ieșit vie azi din gardă. Cum se întâmplă, frate, toate calamitățile în spitalul ăla numai pe tura mea? Nu știu. Să fi văzut cum treceau cu tărgile de urgențe printre ziariști și reporteri. Au zăpăcit tot spitalul. Doamne, acum înțeleg și eu groaza celebrităților când e vorba de paparații și de presă. Sunt siniștri, ca niște animale de pradă. Pe copila era în comă și ei vreau să-i facă poze. Cât de abrutizat să fii. Săracuța. Dacă trece de noaptea asta, are zile. Dacă nu, pot să fac o singură mormântare pentru amândoi. Ce bine miroase. Ne e foame. Fără ceapă mie, știi că-mi dă arsuri. Las-o simplă. E bună și simplă. Unde l-am găsit, frate, și pe ăsta? Nu știu. Doamne. N-aș vrea să fiu în pielea maicăsii. Groaznic. Da, și dacă scapă puștoaica, oricum maică-sa are de tras cu ea. Că fetița e dependentă bine. Are mâinile numai înțepături. Abia am găsit o venă mai de Doamne ajută. Și știi ceva? N-aș vrea să vorbesc cu păcat, dar prima doamnă cam puțea spiritoase. Măi, parcă am auzit ceva. Auzi? Arunci tu o privire la bebițu? Vezi dacă e transpirat, lăsa-l numai cu păturica blă. O, Doamne. Doamnă Ela? Da. Sunt eu, Margareta. Și? M-am făcut un ceai de coada șoricelului. Da. Și? Vă liniștește și vă desfundă. Și? Vreți mai bine unul de tei? Ești, Margareta. Bine, doamnă. Ziceam și eu. Bună ziua, doamnă. Eu sunt Bela. M-au lăsat să intru de la poartă pentru că mă cunosc. Poate dumneavoastră nu vă amintiți de mine? Exact. Nu mi-amintesc. Să știți că m-ați văzut de câteva ori pe coridor. Intram la domnul președinte. La soțul dumneavoastră. Adică poate nu m-ați observat.
Dar eu v-am văzut pe dumneavoastră. Mă rog, n-aveam cum să nu vă văd. Sunteți întotdeauna atât de frumoasă că... Știți, eu veneam la soțul dumneavoastră de 2 ori pe lună pentru bătătura aceea de la piciorul stâng. O știți probabil, aia de lângă degetul mic. Veneam la 2 săptămâni și eu rezolvam. Bine, câteodată creștea mai repede, mă suna la 10 zile. Vino, Bela, că mă doare de-mi sar ochii, nu mai pot să încalz nimic. Nici nu-mi vine să cred că... Când am văzut la televizor, mi-a scăpat castronul cu sfeclă din mână. Mi-a fugit pământul de sub picioare. Știți, eu am o fetiță care nu merge. Are 12 ani și are o malformație la coloană, care o ține în cărucior cu dureri crunte. Soțul dumneavoastră știa și mă întreba mereu de ea. Și îmi dădea bani pentru medicamentele ei. Dacă nu le ia, are dureri mari, crâncene. Nu pot să cred că soțul dumneavoastră nu mai e. Pentru noi era ca un înger din cer. Ia banii, Bela, și ai grijă de Ana. Ana e fetița mea. Dacă mi om în toată firea îmi dau lacrimile de la bătătura asta, da, ea cu coloana ei, sărăcuța. Da. Mai am doar 4 folii de medicamente. O folie pe zi. Dumneavoastră aveți cumva vreo bătătură? Știu că nu e politicos să întreb acum, adică nici n-a fost înmormântarea, dar azi ar trebui să mă duc să le plătesc. Farmacistul le comandă special și în 3 zile le am. Dacă nu le comand azi, o să rămânem fără. Nu poate fără. Știu cum e pentru că înainte nu le avea. Și nu poate să treacă din nou prin asta. Nici eu nu pot. N-aveți cumva vreo bătătură? Vă rog. O bătătură cât de mică. Poate un colț de unghie în carne. Am o mână foarte ușoară. Să vă spună și soțul dumneavoastră. Soțul meu nu prea mai face confidențe. Vă rog. Draga mea, când te văd conectată la toate tuburile și firele astea, parcă-l văd pe Tactu când era mic și se chinuia să inventeze ceva. Odată era să se nece în cadă. Ia te uite, păi 3 șeptari la rând și un popă de pică. Așa, ce ziceam? Da, Tactu când era mic. Cum era odată să se nece în cadă. Își făcuse un sistem de respirat prin paiele pe care le fura de la cocktailurile noastre. Le-a pus cap la cap și le-a lipit între ele. Zicea că dacă reușește să respire sub apă timp de 2 ore, în alea 2 ore, el sigur o să inventeze ceva care o să schimbe soarta omenirii. Că în starea de plutire lui vin idei geniale. A înghițit la apă de nu mai putea să respire și până la urmă a leșinat de-a binelea. Când am intrat eu la capătul paiului, nu mai era nicio bolboroseală și el plutea cu fundul în sus. Nu m-a iertat niciodată că m-am băgat unde nu-mi fierbea oala, ci că aproape inventase macaroana autocontinuă când l-am întrerupt din plutire. Avea obsesia asta cu macaroana autocontinuă,
pe care o mănânci de la un capăt și la celălalt crește la loc. Zicea că invenția asta ar opri toate războaiele și foametea, pentru că nimeni n-ar mai avea niciodată probleme cu prânzul. Era convins că oamenii se iau la harță pe la ora prânzului, când încep să le chiorăie mațele. Asistenta aia cu părul țepi și cu cercel în sprânceană mi-a spus că prin tubul transparent primești hrană. Așa o fi, dar eu nu văd decât o apă chioară. Măcar dacă ar curge supă prin perfuzia asta, și tot ar fi ceva. Și prin tubul ăla mai scurt, ci că intră și iese sângele tău. Să știi că e un roșu superb. Îmi pare rău că nu poți să-l vezi și tu. Ai fi încântată. Ia uite, 3 dame și un valet. Bravo, s-a legat bine. Clea, să știi că tu scapi, fetițo. Bravo, fetița mea. Doctorii ăștia nu mai sunt ca ăia de pe vremuri. Nu mai scoți nimic de la ei din ce vrei să știi. Să vedem cum răspunde organismul. Până una alta răspundem tu, că da, ai gură și ești doctor. Cel puțin cu tactul lucrurile sunt clare ca lumina zilei. E mort și îngropat. Știm o treabă. Aș fi crezut în 1000 de ani că o să trăiesc să-mi îngrop copilul. Da, până la urmă nu pot decât să-i fiu recunoscătoare lui Dumnezeu că mi l-a lăsat și atât. Putea să-mi lea de când înghițea câte o cadă întreagă de apă cu paiul. Și ce mai făceam atunci? Mai stăteam noi două de vorbă acum? Nu mai stăteam. Din păcate, cu tactul, n-am apucat niciodată să stau de vorbă ca lumea. Niciodată! Cât era mic, era prea prins de invențiile lui. Îl găseam tot timpul ascuns în câte un cotlon, într-o poziție ciudată. Nici nu-l mai întrebam ce face, de frică să nu-i tulbur vreun experiment. Și după aia, când a crescut, nici atât n-am stat noi doi de vorbă ca lumea. Știi când mi-am dat eu seama că tactul a crescut? Ce-o spun numai fiindcă ești în comă și mă bazez pe discreția ta. Altfel nu ți-aș povesti așa ceva. Odată eram în baie de vreo 45 de minute bune. Și aveam obiceiul ăsta înrădăcinat să ascult la ușa de la baie, de când cu povestea cu Necu, cu Macaroa în autocontinuă. Dacă nu se auzea nimic, dădeam la o parte o stinghiuță de la ușă. Chemasem un întâmplar special să-mi facă stinghiuța de spionaj. O dădeam la o parte și mă uitam să văd dacă e viu. Clea, dragă, era mai viu ca niciodată, cu o revistă Playboy într-o mână și cu știi tu ce în cealaltă. Am lăsat stinghiuța jos, m-am dus și mi-am turnat un scoci mare cu gheață și am ciocnit singură în cinstea copilului meu, care nu era geniu, dar avea un dita mai știi tu ce, de care ca mamă nu puteam să fiu decât foarte mândră. Mi-era frică să nu semene cu taxul. Din fericire n-avea nicio legătură. Clea, dragă, să nu cumva să faci prostia pe care am făcut-o eu, să aștepți noaptea anunții, că după aia degeaba mai ai reclamații și sesizări. Bărbatul trebuie probat pe toate părțile înainte de a fi achiziționat. Da, ce spun eu ție? Probabil că sexul nu mai are niciun fel de secrete pentru tine de mult. Nu prea arăți-a fecioară, ca să fiu sinceră. Probabil că ți se pare ciudat să mă auzi pe mine vorbind despre sex. Să știi că am tot atâta drept ca și tine să-mi dau cu părerea la capitolul ăsta, fiindcă nu există ceva ce faceți voi azi și nu făceam noi atunci. Singura diferență e că la noi cele mai multe lucruri erau un păcat de moarte și aveau atunci o savoare
pe care voi n-aveți cum să o obțineți azi orice ați face. Presupun că de-aia vă și drogați, ca să evadați din lumea asta unde e voie tot. Să știi că i-am scris iar prietenei tale din Africa. Sigur că ea crede că îi scrii tu și e foarte fericită de câte ori primește vreo scrisoare. Nu știe că ai refuzat să mai corespondezi cu ea de când ai împlinit 11 ani. 11 ani, da, era din nou ăla, scorțos. Și tactul te luase și pe tine. Mai puteai de mândră. Și nu știu exact ce a fost acolo, că ai refuzat mereu să-mi povestești, dar tactul a pomenit în discursul de deschidere despre prietenia ta cu o fetiță din Niger. Și cum vă scrieți voi? Ai făcut o criză de nervi de față cu toți diplomații ăia. Și de atunci nu i-ai mai scris fetiței niciodată. Tati, mi-ai călcat intimitatea în picioare. N-o să te iert toată viața mea. Și ca să nu-i frângi inima, i-am scris eu, bineînțeles. E destul că e neagră și s-a născut în Niger. Nu mai trebuie să o supărăm și noi. Dă-mă de tobă și 2 zecari. Scumpa mea, tu nu numai că te faci bine, tu o să ai și 2, nu, 3 copii, 2 gemene și un băiat. Poate te conving să-i dai băiatului numele lui Tactu. Scumpa mea, tu ai idee de ce piu e drăcia aia? Eu nu cred că trebuie să scoată sunetul ăsta. Soră! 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 La rezerva de protocol! Piuie ceva! Soră! Te doare ceva, scumpo? Acum vine sora aia și repară tuburile, că ai văzut ce pricepută e panchista. Soră! Soră! Mișcă-te dracului odată! Mișcați-vă dracului odată! Nepoata mea nu mai respiră! Soră! Gata, Cleuța! Cleuța! Marcel! Marcel! Dacă tu ești, îți interzic să o iei cu tine! Lasă-o în pace! Du-te singur! Ia mâinile de pe ea! Ia mâinile de pe ea, că mai are multe de făcut! O să fac un băiețel și o să-i dea numele tău! Gata, soră! Gata, Cleuța! Gata, Cleuța! Uite, a venit sora care se pricepe. Ce dracu îi faci cu rahaturile alea de căști în urechi când ar trebui să ai grijă de nepoata mea? Gata, Clea! Gata! Gata, piuitu, scumpa mea! Gata! Liniștește-te! În clipa asta arunci rahaturile alea de căști din urechi la gunoi și cer singură să fii mutată pe alt etaj! Altfel jur că nu mai pui piciorul în viața ta într-un spital! Deci măcar ca pacientă. Scuză-mă, Marcel, n-am vrut să țip la tine. Ela, iubita mea. Da, mamă Edith. Ai venit la țanc? Clea tocmai... E bine. E bine acum. Doarme. Mă rog, nu doarme, e în comă. Tu ce crezi? M-a iubit vreodată? Da, tot un fel de somn e și ăsta până la urmă, nu? Să știi că mi-a ieșit de 3 ori la rând că se face bine. Da-mă de tobă cu... Spune-mi, Edith, până la urmă a fost fiul tău. Trebuie să știi ce a fost în inima lui. M-a iubit vreodată? Scapă! Fetița noastră scapă! Să vezi tu! Adică, măcar la început, m-a iubit? Sigur că te-a iubit, scumpo! În ultimii ani am tot vrut să-l întreb și... uite că n-am mai apucat. Pentru Dumnezeu, Edith, e singurul bărbat din viața mea. Tu știi, singurul bărbat cu care am dormit vreodată.
a fost bolnav după tine. Trebuie să știu dacă m-a iubit. Pentru că dacă nu m-a iubit, cred că dacă n-ai fi acceptat să te măriți cu el, Ar fi nebunit. Nu o să vrea niciodată, mamă, e atât de frumoasă. De ce s-ar mărita cu mine? Ce mă fac, mamă? Nu o să vrea niciodată. Întreabă mai întâi, prostule, poate o să vrea. sigur că vroiam. Sigur că am vrut. După ce ați avut-o pe Clea și tu te-ai îmbolnăvit, a venit la mine plângând într-o noapte. Era după ce ți-am putaseră sânul și mi-a spus că boala ta a fost pedeapsa lui. Vrem să mă fac mică și să locuiesc toată viața în buzunarul lui de la piept. Și că Dumnezeu i te-a dat perfectă și el n-a știut să te iubească așa cum ar fi trebuit. Și acum Dumnezeu a început să-i te ia înapoi, bucată cu bucată, că sânul ăsta e numai începutul. Mă ia înapoi, mamă, să vezi că mă ia înapoi. Și după aia, știi și tu, poți să-mi spui ce mama dracului caută femeia aia pe la voi prin casă? Am văzut că a apărut iar. Da, eu am chemat-o. E o femeie simplă, Edith. Și oamenii simpli sunt mai apropiați de moarte decât noi ceilalți. Eu nu mai pot să-l ajut cu nimic acum. Poate că ea știe mai bine să-l ajute. Eu pot doar să-l urăsc. Doamnă, Nu-l urăsc, scumpă. eu i-am adus Cleuței niște găluși cu prune. Îl urăsc. Nu pot altfel. Nu, te rog, iubește-l. Credeți că n-are voie găluști? Sunt cu prune de la... Nu pot, Edith. Îl urăsc. Când se trezește, poate gustă o gălușcă. Îmi pare așa de rău. O gălușcă, 2, 3... O, puiuța, cum doarme. Doamnă Edith, nu vreți să mergeți acasă să vă odihniți puțin? Cuvechez eu. Hai acasă. Acasă că de la o vârstă nu ne jucăm. Hai, acasă, că mai pățim vreo nepățită. La revedere! Și bătrânii ăștia ca niște copii. Nu mergeți și dumneavoastră acasă cu dânsa? Haideți, doamnă Ela, nu mă mișc de lângă ea. Haideți, fuguța, să o prindeți din urmă. Bună ziua, doamnă. Stau și toată noaptea. Nu cred că mă mai știți. Stau și 2, că eu sunt obișnuită. Sunt Bela. Eu stau și 3. Îi făceam domnului președinte pedicura. Eu închid ușa, că e curent. Am mai vorbit odată, acasă la dumneavoastră. O las deschisă să intre puțin aerul. Scuze că am auzit de cea mică și am venit într-un suflet. Fetița mea o adoră, pur și simplu. Știți că v-am zis că am și eu o fetiță care nu merge. E în cărucior cu dureri crunte acum. O adoră pe domnișoara Clea. Are lângă pat pe noptieră o poză cu domnișoara Clea când a câștigat campionatul de badminton. Știți care? Când râde și are codițele împletite. Și mai e o albastru. Fetița mea m-a trimis să-i aduc domnișoarei Clea o iconiță. Mama, Dumnezeu mai confundă oamenii. Iconițele amintesc cine e bun. Iconița asta, uitați, cu maica și pruncul. Ați văzut ce e afară? Plin de ziariști. M-au întrebat cine sunt. Ar fi dat oricât să le spun că sunt vreo amantă de-a domnului președinte sau ceva. Oricât. Nici nu e așa de greu de crezut. La pedicură ești mai mult dezbrăcat decât îmbrăcat, nu? Nu știți cât mă rog pentru domnișoara Clea? Știu ce e durerea de mamă. Deci, cum facem? Și manicura și pedicura, da? Am trusa la mine. Vă fac și călcâiele. Dragi
compatrioți, vă vorbesc doar în calitate de soție îndoliată și mamă îndurerată, pentru că durerea morții ne face pe toți egali, iar ierarhiile devin simple convenții stupide. Președintele vostru și soțul meu ar fi vrut ca această dispariție neașteptată a lui să provoace cât mai puțină dezbinare pe plan politic și în rândul poporului. Din păcate, lucrurile nu stau deloc așa. A văzut o lume întreagă cum șefii partidelor politice și-au făcut campanie electorală pe deasupra sicriului soțului meu. Apar astăzi în fața voastră pentru a vă ruga să nu credeți nimic din toate mizeriile cu care a început deja să fie împroșcată memoria soțului meu. A fost un om integru, ne-am iubit enorm până în ultima clipă și niciodată, repet, niciodată în 28 de ani de căsnicie adulterul n-a umbrit viața noastră. Acesta este și motivul pentru care la înmormântare am luat sedative, ca să pot rezista pe toată durata ceremoniei. S-a insinuat că aș fi consumat băuturi alcoolice și că nu mă puteam ține pe picioare. Nu e deloc așa. Eram doar o femeie adâncită în cea mai cruntă suferință. Când președintele Africii mi-a sărutat mâna și-a prezentat condoleanțele, el a fost cel care s-a împiedicat cu rochia lui imensă în tocul meu cui, și nu invers. Faptul că, la scurt timp după aceea, am întrebat-o pe soția lui cine îi face sutele de codițe și dacă le spală greu, era doar o încercare de a le arăta bieților oameni că nu am nimic cu ei și cu portul lor național. De asemenea, rog populația de origine evreiască să nu creadă nimic din toate mizeriile care s-au spus despre mine. Nu i-am cerut la înmormântare marelui rabin să-mi împrumute tichiuța. E o calomnie, bineînțeles, ca toate celelalte. I-am spus doar că chipa îi stă strâmb și dădea un aer nedumerit. Precizez că n-am întins mâna să-i o îndrept, doar am încercat să gonesc o viespe enormă care îi dădea târcoale. Cât despre fiica mea, n-a putut participa la înmormântarea tatălui ei pentru că se află încă într-o stare foarte gravă la reanimare. Pentru cetățenii care au văzut în mica noastră familie un model doar pentru ei, precizez, fiica mea n-a consumat niciodată droguri sau orice alte substanțe interzise. Starea ei actuală este strict rezultatul șocului produs de moartea tatălui ei pe care îl adora, pur și simplu. Rugați-vă pentru ea, dacă vă pasă de viața ei. Dacă nu, vă rog din tot sufletul meu rănit de mamă, oprește imediat. Porcule, crezi că n-am văzut? Oprește camera în clipa asta. Ai făcut un gest ca și cum îmi fige o săringă în venă. Hai, sictir, porcule! Vreau ca acest om să fie concediat. Dragi compatrioți, refuz să fiu filmată de el. Refuz, porcule! Tu ești un porc, iar eu refuz! Drag Cleo, draga, eu ziua asta mersut la școală și cum tu spui, eu număr și citesc. Sora meu
naștea copil ziua ieri, copil negru frumos, mic de tot, plânge mult. Eu cânta mi-ambo, mi-ambo tu sa, mi-ambo tu sa, mi-ambo tu sa. Ziua asta a venit ploaie din cer și am dansut toți cu gura deschisă pentru sănătate din cer. Noi amândouă faci mare și bem cafea amândouă. Eu face un singur copil negru când fac mare. Tu face două, copil negru al meu și două copil albi al tău, prieteni, friend. Tu 10 iubire, inima mea, 10 iubire, inima mea, Cleo, draga, draga, draga. Eu, Mbamira, prietena tău din Niger, cânteca africana de iubirea mea și sănătate la tine. Miam, miam, mi-ambo tu sa, mi-ambo tu sa, mi-ambo tu sa, mi-ambo tu sa, mi-ambo, mi-ambo. Numai după ce te-am strâns bine în brațe și te-am mototolit și te-am îndreptat la loc, parcă te-ai mai răsărit. Șterge zâmbetul ăsta de țap în căldurii de pe față. Altfel jur că ți închid sicriul în nas și nu te mai vede nici dracu. Copila era în comă și voia să-i facă poze. Când am auzit la televizor, am scăpat ca strunul cu sfeclă din mână. Marcel! Marcel! De sub picioare. Dacă tu ești, îți interzic să o iei cu tine. Lasă-o în pace. Du-te singur! Veneam de 2 ori pe lună pentru bătătura aceea de la piciorul stâng, lângă degetul mic. Nici dacă aș fi avut lepră, nu și-ar fi tras mâna în felul ăla. Și Ești beată, Ela. Cât ai băut? mă trăgea cu Sania când eram mică și făceam concursuri de cine își ține respirația mai mult. Așa de mică și dulce. Vreau eu să știu că ai ceva. Margareto, dacă le pierde, îi luăm altele, tatăl ei O e... bătătură? Vă rog, o bătătură cât de mică? Presupun că de-aia vă și drogați. Poate un colț de Că unghie. se va da din lumea asta, unde e voie, trebuie să știu dacă m-ai iubit. E perpendicular! Pentru că dacă nu m-ai iubit... Nu mai plângeți, vă rog frumos! Femeie, e o scorbură, o batistă înodată în care ții 3 monede. Fără ceapă mie! Știi că-mi dau Ai sur. grijă de nepoata mea. Las-o simplă, e bună și Vă fac simplă. un ceai de coada șoricenului? Ai făcut un gest ca și cum înfigi o seringă în venă. Am o mână foarte ușoară, să vă spună și soțul dumneavoastră. Vedeam cum îți atârnau mănușile din mâneci, suspendate de ața aia albastră. Poate costă o călușcă. O lură scumpă. O călușcă, 2, 3. Te rog, iubește. Dumnezeu Ia-ți mâinile de pe ea! confundă oamenii. Șarpe, șarpe, șarpe! Șarpe! Tati, să știi că eu am făcut un mic băgăjel. Sper să nu fie nicio problemă. Să știi că am luat la noi următoarele: clasorul tău de timbre de când erai mic, un magnet, niște sâmburi de caise, 2 bile de sticlă, una mie și una ție, cutiuța aia, maro cu vișiniu, rachetele de badminton,
O poză cu mama când avea vârsta mea. O ață albastră, foarte frumoasă. Niște cavit, să fie în caz de ceva. O cutie de cretă colorată. Prinde! O insignă cu I'm a bad girl pentru mine și una cu I love bad girls pentru tine. Un termos cu sirop de vișine făcut de bunica Edith, de vegan lanu de secară. Prinde! Și un toc de plută. De vegan lanu de secară. Cred că am luat cam tot ce ne trebuie. Și un top de plută. Prinde-mă. Cred că am luat cam tot ce ne trebuie. Prinde-mă. Ați ascultat Felii de Lia Bugnar. Spectacol realizat în parteneriat cu Teatrul Național Radu Stanca din Sibiu. Adaptarea radiofonică și regia artistică Gavril Pinte. În toate rolurile Ofelia Popi.